Nu, central. Da, înseamnă că nu e tot orașul. Exact. Mai încolo. Mai. Nu pot de la afară. Dede, bune! Văzut că se râde noi. Nu, de ce? Unde? Ia pe din nou, ia pe din nou să te vedem. Nu, e închis, e așa. Ia pune loc să vezi, poate vezi mai bine. Te mă lipsești. Că faci cap. Oh, câta limba ai! Cred că ne interesează Laura. Țicu de 5. Și are aparatul. Unde e covrigia? Știi de unde? Acolo. Inflație, dar nu ia-ți față să vadă. Joaca mea cea mai transpirată. Era cu bătacă sus lângă mapătul ăla de lângă șapte sus lângă și acolo. Acolo am pus și pe lângă ăla. Hai că ne fac poză ăștia, mă! Și trase un bliț enorm. Nu fac poză, fac video. Trebuie să te dezamăgești, dar nu prea băgat. Vai, mi-ai băgat! Vai, Angeline, scandal! Nu mai vorbesc cu tine!